Uitați, asta este păpădia cu rădăcină. Uitați ce frumoase. Am recoltat-o pentru a pune-o la uscat. Ea se poate folosi și cu verde sau folosim mai ales când era mai tânără la salată. Dar și tijile astea ei sunt bune pentru a le mânca. Pentru ficat, în primul rând, este, uitați, și floarea este bună de uscat, alții fac sirop din floare. Este foarte bună și pentru colon. Tije din astea mânca soțul meu și, bineînțeles, și cu un regim au vindecat rana de pe colon. Uitați, așa puneți păpădia și puneți-o la uscat. Eu vă îndemn pentru că am folosit-o și așa scrie și în cartea de Maria Treben. Este foarte bună pentru ficat, pentru fiere, pentru colon și pentru curățirea corpului de grăsimi, de colesterol, tot ce este amar, amărui, este foarte bun. Mai ales rădăcinile sunt bune și pentru cancer. Puteți să citiți, să studiați, este bine să citiți. Dumnezeu ne-a dat multe plante care să ne putem vindeca, dar noi trebuie să le studiem în primul rând și cu încredere să le folosim și atunci când vom avea o încredere vom vedea că dau și rezultate. Să-i mulțumim Domnului pentru că chiar dacă noi nu am avut sau nu avem grijă de corpul nostru, dar El, prin bunătatea Lui, ne-a dat și remedii. Să folosim cu încredere.